Antonin Finish și astăzi voi face un episod de GTA San Andreas. Mi-am făcut una și eu că n-a ieșit. În fine, știu că n-am filmat chiar de la capăt de unde am luat avionul, dar cred că vă va plăcea și așa totuși. Hai să aterizăm, să luăm o mașină. După ce trecem, hai că trebuie să vedem de unde putem lua. Luăm o mașină mai bună să iem și să aterizăm. În fine, nu uitați să vă abonați și să apăsați butonul de like. Am GTA San Andreas cu toate misiunile. Dacă vreți, scrieți-mi în comentarii dacă vreți să fac un tutorial în care să vă arăt episoade cum să vă luați GTA San Andreas cu toate misiunile făcute gratis. De ce nu vine nicio mașină? Asta nu înțeleg, de ce nu vine nicio mașină? Uite, e una. Sunt mai multe, doar că trebuie să fim mai jos. Așa, facem o oprire. Era spectaculoasă în mijlocul străzii. Da, lol, am ajuns. Vor să vedem, da. Zion Hydra. Toate avioanele pe care vrei să le vezi. Și de armată și din asta. Nu cred că o să iau Hydra-ul. Lăsat că nu mai am condus niciodată din asta. Un avion din acesta, mă scuze. Lăsat, dacă mi-e ușor.
cosa in mână. Oh, și merge și în invers. Wow. Dar să nu ia foc. Ce ușor se controlează. Nu. A intrat în tunelul ăla și a explodat în tunel. Și a explodat în tunelul de... Nu pot să cred! Trebuie să fac o poză. Și vine și trenul! Vine trenul! Aoleu! Plecare am și pe bine. Tu nu zici câte accidente se întâmplă. Cred că o să iau un taxi. Taxi așteaptă. Vreau să iau un taxi. Gata. Așa. Am luat un taxi. Are turbo. Ia. Hopa. Opa, ce vine ăla cu... La pornit șoferul polițist și a venit tot activentele mai rapid și a intrat în el. Și viteză... Ia, hai că ne ducem la sala de forță. Facem niște mușchi. Așa. Uite acolo. Trebuie să luăm pe pod. Cum să luăm noi pe pod? Am atins poliția, aoleu. Ce periculos e poliția. Nu înțeleg dacă atinem un polițist. Nici nu-i ating și treci pe lângă ei sau i-a adus să fie infractor. I-a adus să fie un infractor. Te prinde poliția. Este un polițist. Nu! Nu! Mă prinzi! Vine după mine oare? Da, fuge, eu merg, el fuge. Tot nu mă prinde. Aici este sala de forță. Clar nu e sala de forță. Aici este. Care e sala de forță? Așa. Aici voi opri episodul de astăzi, ne vedem data viitoare, la revedere!